uităm la pești beta al lui Radu. Avem câteva exemplare frumoase, încerc să vi le filmez și de aproape. Gata, putem să începem cu prezentarea primului exemplar. Ok, a fost în momentul în care l-am cumpărat un dragon, un Black Samurai, adică... Dacă nu uităm, o să punem și o poză să vedeți cum arăta înainte. Da, diferența între Dragon și Samurai: Dragonul are corpul cam tot acoperit de solzi albi, Samuraiul are un pattern în formă de sabie, mai pe spate. Asta era o combinație sau ceva între Dragon și Samurai. Se pare că are o genă Marble. Asta face ca peștele, în funcție de schimbarea condițiilor de mediu, să își schimbe culoarea. El practic acum a devenit un fel de bicolor, în negru și alb, are un pattern foarte interesant. Sunt oarecum bulversați pentru că mă știu doar pe mine și știu că eu de obicei îi hrănesc și le fac curat. Acum sunt destul de sfioși în fața camerei, dar își revin ei la un moment dat. Am început să le pun cam la toți frunze de catapa pentru a diminua pH-ul apei. Fiind din Brașov, apa are un pH destul de mare, are undeva pe la 7,5-7,6. El este un pește relativ bătrânel, relativ pentru că eu l-am de 6 luni, era deja mare, era adult, nu știu exact ce vârstă poate să aibă. Are un acvariu de 5 litri la dispoziție, în care am folosit niște pietre poroase și apoi o combinație de Moss, Marimo Balls și Anubias pentru a fi folosite pe post de filtru biologic. Nu au filtru și nu au nici încălzitor. Apa în acvarii are undeva la 23 de grade. Peștii, o să-i vedeți cam pe toți, sunt toți activi, nu sunt deloc apatici, nu sunt bolnavi, niciunul dintre ei. Ce beneficiu aduce o apă cu o temperatură din spectru mai scăzut al intervalului de temperatură pe care îl au ca posibilități de trai? Metabolismul lor nu este foarte accelerat, ceea ce vă ar putea duce, în teorie cel puțin, la o prelungire a duratei de viață. Foarte puțini au spus că au avut beta pentru perioade mai lungi de timp. Eu l-am de 6 luni, avea cel puțin 6 luni. El teoretic ar trebui să trăiască între 5 și 7 ani. Neștiind exact ce vârstă are, eu sper ca peștele să o ducă cât se poate de bine și cât se poate de mult timp. Apa în acvariu, în toate acvariile pe care le am, o schimb o dată pe săptămână și, așa cum am învățat de la Ciobi, dintr-una dintre filmările făcute pe canal, cam la 2 zile curăț dejecțiile pe care le fac și nu le las în apă pentru a polua apa cât se poate de tare. Aceea este o femelă, e un Red Fancy și pe ea o am cred că de vreo 4 luni. A crescut destul de bine. Nu am pus-o încă sau nu am făcut încă o încercare de reproducere la beta, pe motivul că nu sunt documentat suficient în ceea ce privește hrănirea puilor și capacitatea mea de a-i hrăni, așa că deocamdată am amânat aceste încercări pentru mai târziu. Femela s-a dezvoltat super bine, este luată de la noi dintr-un magazin, dintr-un lanț de magazine, s-a dezvoltat corect, tot așa la temperatură de 23 de grade. Este o femelă drăguțică, este super activă și sper, în cazul în care voi încerca să o reproduc, să scot pui de la ea. O combinație cu cel negru mi s-ar părea foarte interesantă la ce ar putea ieși. Următorii doi sunt o pereche de Red FCCP. Aceștia sunt importați, sunt aduși din Indonezia. Sunt foarte micuți, au abia 3 luni. La fel, sunt super activi, sunt super curioși. O să filmeze de sus un pic mai încolo Ciobi acvariile, să vedeți, să și văd unde sunt masculi, pentru că toți deja au cuib. Chiar și acesta, care eu l-am de vreo 3 săptămâni, cred, are 2 luni jumate, 3, deja a făcut cuib, este mult prea mic ca să încerc să-l împerechez cu femela de același colorit. Sunt frați, la beta de obicei se face reproducere între frați pentru a se păstra patternul de culoare. Același lucru sper să-l obțin și eu, un pattern cât se poate de bun pe culoarea lor și apoi prin încrucișări repetate
o să vă explice Ciobi într-un alt filmuleț de tip inbreeding și line breeding, să pot să scot niște pattern de culoare la fel frumoase. Sunt încă mult prea mici pentru a fi reproduși, sper să se dezvolte frumos. Masculul avea aripioarele, cred că se poate vedea undeva pe film. Au început deja să-i crească aripioarele mult mai tare, cred că a fost ținut cu alți masculi care l-au bătut și avea aripioarele mâncate și mult mai mici. Deja au început să-i crească aripioarele, dă semne de agresivitate, peștele se simte bine și a făcut, v-am spus, și cuib, o să se vadă în filmare. Aceea este femela Red CCP, probabil soră, ea s-a dezvoltat mai bine din punct de vedere al aripioarelor, este și ea la fel activă, este vioaie, deci se vede că nu au parte de rele tratamente și se simt foarte bine. Următoarea femeie, la fel, vă va pune Ciobi o poză cu cum arăta când am cumpărat-o. Era albă, are tot așa genă marble, și-a schimbat culoarea datorită condițiilor, a devenit un gradient între albastru și verde, are un pattern de culoare deosebit, a crescut și ea de vreo 4 luni o am și este mâncăcioasa a grupului, ea este cea mai agresivă la partea de mâncare. La fel și ea este un exemplar destul de frumos din punct de vedere al coloritului. Următorul este un crown tail, tot marble. Acesta este adus din Thailanda. Este și el micuț, are aproximativ 3 luni. Foarte, foarte activ ca pește. Este foarte curios la tot ce i s-a pus în acvariu. Și-a făcut și el deja teritoriul lui, a făcut deja un prim cuib, dar este mult prea mic pentru a încerca vreo reproducere. O să-i dau lui Ciobi un filmuleț când se umflă și încearcă să se bată cu un alt mascul din grup, dar bineînțeles nu sunt lăsați, nu sunt adeptul luptelor între pești. Deși el este un pește luptător, cum se spune, nu mă ocup cu așa ceva. Are o culoare negru cu aripioare roșii și un pic de albastru, irizații albastre. Sper că va arăta mult, mult mai bine ca adult decât acum când este deocamdată mic și mai mult înnotătoare decât corp. Aici avem? Este o femelă Green Vampire, teoretic, este mai mult Blue Vampire, așa este denumită varietatea de culoare. Este o femelă care are jumătate de linie dintr-un părinte de Giant Beta. Sunt niște beta care sunt mai mari, ea are doar 4 luni, dar este foarte, foarte bine crescută. Este la nivelul masculului care este cel mai bătrân, la fel activă, crede că este ora mesei, are și ea parte de filtrare biologică din MOS și Marimo Balls, ca toți ceilalți, sau aproape toți ceilalți, unuia singur îi lipsește așa ceva. Cum se poate vedea, este foarte, foarte activă, este și curioasă, nu știe despre ce e vorba, prima dată când sunt filmați, dar la fel, un pește activ, un pește care pare, sau este din punctul meu de vedere perfect sănătos, este și adusă tot din Thailanda și sunt curios cât de mare se va face. Am întrebat vânzătorul și mi-a spus că este jumate Giant Beta. Aș fi fost curios să văd un Giant Beta pur, cât de mare se poate face. Ea este în prezent deja foarte, foarte mare comparată cu masculul care are 3 luni de lângă și care este mult, mult, mult mai mic la corp, și aripioarele incluse față de femela de lângă. Și mai avem aici o femelă, ea este un Yellow Fancy, teoretic după marginele albastre ale notătoarelor îi s-ar spune că ar fi ca denumire comercială un pineapple, pentru că aduce cu ananasul gălbui cu irizații pe margine. De obicei pineapple-ul este pe negru, acesta îl are pe albastru. Acum, având iluminat mai puternic, se vede că încearcă să se lupte cu cealaltă femelă pe care o vede. Am înlăturat la aceste femele hârtia dintre pentru a facilita filmarea, dar se vede că sunt vioaie, fiecare, pentru că și beta sunt, și femelele de beta sunt teritoriale, nu doar masculii, fiecare încearcă să își protejeze teritoriul. Ea se pare că este un pic mai posesivă decât cealaltă și ar încerca să fie agresivă, dar nu reușește.
Peștii pe care i-am, cei mai mari sunt în acvarii de 5 litri, cei mai mici sunt în acvarii de 3 litri. Au fost ore când i-am hrănit mai mult să văd dacă au vreun impact pe o perioadă asupra creșterii, în care am schimbat apa de 2 ori pe săptămână pentru că mâncarea era foarte multă și câteodată polua din ea. Culoarea apei pare ciudată, nu este pentru că este foarte veche, au apa schimbată ieri. Este dată de culoarea de taninii din frunzele de catapa, niște frunze care au rol de antibacterian și antifungic, plus de diminuarea pH-ului apei. Taninul respectiv face ca apa să fie întâi ușor gălbui-verzuie, apoi de un maro de culoarea ceaiului, dacă este lăsată mai mult timp și dacă este cantitate mai mare. Eu, având doar cantitățile mai înainte menționate de apă, am pus niște fragmente de frunză. Frunzele nu se aruncă după prima săptămână, ele pot fi folosite până la maxim 3 săptămâni, până când ele încep să se descompună. Schimbându-le apa săptămânal, adică pot verifica integritatea frunzei și frunza, în cazul în care se deteriorează, este înlăturată pentru a nu crea amoniac și nitriți. Batman a avut cuib, dar din nefericire l-am stricat. Batman? Da, numele lui era Batman. I-am stricat eu cuibul, de este așa împrăștiat și apare aspect așa de ciudat. Aceasta este o femelă. Stați un pic să ridicăm un capac, care la fel crede sau speră că îi vom da de mâncare și îi vom da. Și este venită așa. Frunza creează niște film, nu știu dacă apare pe filmare, dar în jurul frunzei, pe măsură ce eliberează substanțe din ea și neavând un filtru care să spargă suprafața de pe apă, formează un film. Periculă, da, am un pai cu care mișc și nu las ca filmul să acopere toată suprafața pentru a îngreuna respirația lor. Nu știu dacă s-a văzut pe filmare, puteți să dați înapoi și să vedeți. Peștii nu au ieșit de foarte multe ori la suprafață să respire, ceea ce înseamnă că apa este suficient de oxigenată pentru ca ei să poată respira fără să fie nevoit să iasă la suprafață. Acesta este masculul de Red FCCP, cum se vede și-a făcut și el un cuib. La fel am mișcat apa pentru a înlătura filmul și i-am stricat cuibul. Intenția nu era să-l reproduc. Aici este femela de Red FCCP. La fel, apa în jurul frunzei se poate vedea că arată mai ciudățel. Asta pentru că este eliberat tanin în apă care o și colorează. O altă femelă, ea este mâncăcioasa grupului. Fomista, exact. Femeia cu mustață, cum îi spun. Se poate vedea că are un pattern alb deasupra buzei care o fac să arate de parcă ar avea o mustață. Are și un ochi mai alb și unul negru. Tot pattern de culoare deosebit, aș spune. Apa mai caldă decât temperatura camerei, deși nu am încălzitor, face ca geamurile să facă condens. Peste tot, aici am un plexiglas, n-am avut încă un geam. Recunosc că genul acesta de acvarii nu este chiar preferabil pentru beta, acestea sunt mai bune. Coloana de apă este de preferat să fie ceva mai mică. Și totodată oferă și suprafață de aerare mult mai mare. Exact. Ok, haideți să facem un test de apă. Apa în acest acvariu a fost schimbată, astăzi este sâmbătă. Sâmbătă, da. Și apa a fost schimbată marți. Știu că nu sunt foarte precise acestea, dar pentru niște valori esențiale de genul nitriților, ele sunt relativ corecte. Să scutur un pic, să nu rămână apă. Da, de obicei se scutură. Și să vedem. Prima ar fi cantitatea de nitrați și a doua ar fi cantitatea de nitriți.
O să facem puțină lumină un pic mai încolo, ca să se vadă culorile. Nitriții vor fi pe 0, ceva nitrați s-ar putea să fie. Peștii sunt hrăniți, au materiale care se descompun în apă, frunza de catapa, dar nu vor avea un nivel dăunător pentru ei. Avem posibilitatea să măsurăm și amoniac? Stai să văd Asta dacă nu, testul asta ăsta. sigur nu. Nu cred că am ceva pentru amoniac, dar sincer să fiu, la cantitatea de plante și la cât le dau de mâncare, mi-e greu să cred că ar putea să fie. Peștele este activ, amoniacul arde. În momentul în care există amoniac în apă, peștele își strânge Devine aripioarele agitat. și stă ciudat și da, bine, devine oarecum agitat, dar cu aripioarele strânse, ca să-ți arate că peștele nu o duce foarte bine. Deja am depășit, ar fi trebuit să fie 1 minut și nu, nici măcar 10 nu cred că ar fi. Nu are. Deci apa este super, super ok. Și acest avans este de marți. Deci sunt 5 zile. Deci aici trebuie să ne uităm pentru Nitrați. referință. Da. Și aici avem 2 pătrățele, dacă se vede în înregistrare. Acum se vede mai bine. Și e un pic de culoare parcă, Pe nitrați. dar este atât de palid încât putem să ignorăm. Da. Ok. Să-i și hrănim un pic. Și asta este porția pe o zi? Sau sunt 2 porții pe zi? Ar trebui să le dau o singură dată. De 2 ori ar trebui să dau în cazul în care doresc să-i reproduc. Bine, în cazul în care doresc să-i reproduc ar trebui să le dau hrană vie, eu le dau pelete. Am încercat foarte, foarte multe tipuri de mâncare și, sincer să fiu, am păstrat cam 2 tipuri de mâncare, dar care sunt mâncate de toți. Deci au cam 2 tipuri de mâncare pe zi. Este mai mare, a primi mai mult de mâncat. Probabil mulți mi-ar spune, din crescătorii cunoscători, mi-ar spune că este prea mare cantitatea de mâncare pe care o dau zilnic. Este posibil, eu vreau să fie peștii în regulă, atâta timp cât nu devin foarte grași și apatici. Consider că îi hrănesc suficient. Fac și un zgomot interesant când mănâncă. Nu cred că va apărea pe filmare, dar ați mâncat tot, băieți și fete. Deci sunt în jur de 5-6 granule. Da, cam așa. Sunt micuți. Știu că am mai citit discuții undeva unde le dădeau ceva de genul 2-3 granule pe zi. Mie, sincer, mi se pare foarte puțin. Le dau cam de 2 ori, cam 5 granule pe zi. Ea este iarăși mai mare, primește mai mult de mâncat. Totuși, acvariștii sau acvaristele generoase să se gândească că dacă le dau prea multă din aceste tipuri de mâncare uscată, acestea se vor umfla în stomacul peștilor. Exact. Și pot crea probleme pe termen lung. Exact. Și asta e un lucru pe care nu îl dorim. Dar, ca primă regulă, nu foarte multă mâncare și mâncarea să fie mâncată cât se poate de repede, într-un interval cât se poate de mic, pentru a nu se degrada și a deteriora calitatea apei. Cei 2 FCCP, cei 2 roșii de aici, au fost primii sau cei care m-au făcut să vreau să import beta. I-am găsit la un producător din Indonezia și asta m-a decis să îi import. Am început să mă interesez despre costurile importului de pești. Concluzia a fost una destul de costisitoare, în măsura în care pentru aducerea unui pește în țară ar fi câteva tarife implicate. Primul, pentru că peștele nu se trimite direct de la producător la clientul final, în cazul ăsta a mine. Peștele este trimis la un transhipper local. Transhipperi sunt persoanele care se ocupă cu legalizarea și rezolvarea tuturor formalităților, din vamă, taxe și așa mai departe, dintr-o țară într-alta și prin respectarea tuturor condițiilor legale.
un tarif al transhipperului local, care este undeva între 5 și 10 euro. La mine au fost pentru câțiva dintre pești 5 euro, pentru câțiva 7. Apoi tariful transhipperului din Germania, ar mai fi câteva țări, ar fi Italia, ar fi Spania. Este un transhipper și în Polonia, dar refuză să trimită pe România. Are un magazin foarte mare de beta. El are colaborare cu cineva de prin Thailanda care îi trimite în cantitate mare. Are și rol de transhipper ca să-și rezolve problemele legale, dar nu trimite pe România. Așa că am optat pentru Germania. Tariful acolo a fost de 6,5 euro pe fiecare pește. Iar transhipperul care mi-a trimis din Germania, coletul minim a costat 59 de euro. Transhipperul german se numește Jan Sassmann. Mai sunt și alți 2 transhipperi în Germania. El mi-a fost recomandat ca fiind foarte de încredere. Serviciile lui într-adevăr au fost impecabile. În coletul de 59 de euro, mai ales că este iarnă, peștii am primit în prima jumătate a lui ianuarie, puteau intra maximum 6 pești, făcând un fel de mic total, 6 pești, 59 de euro, să zicem rotund 60, ar fi venit 10 euro de pește, plus 5 minim transhipperul din Thailanda, plus încă 6,50 euro. Asta ar fi însemnat încă 22,50 euro per pește. Coletul practic a fost 39 de euro transhipperul din Germania, plus 59 taxa de transport, plus încă 34 de euro transhipperii din Indonezia și Thailanda, la care s-a adăugat costul peștilor. Am achiziționat 6. Factura a fost undeva spre 300 de euro pentru 6 pești. Deci un minimum sau o medie de 50 de euro per pește adus. Este greu, dar în măsura în care nu o singură persoană dorește să aducă pești și se grupează mai mulți care vor să aducă 1-2 pești, să zicem că ar fi tolerabilă. Pentru o persoană este un efort relativ considerabil să dai dintr-un singur foc 300 de euro pentru a-ți face o dambla, că până la urmă asta ar fi denumirea populară a unui hobby. Și asta este și un avertisment pentru începător. Deci dacă nu știi să ții un pește în viață, un pește ieftin, nu te aventura în asta, pentru că o să fie distracție foarte scumpă. Am cumpărat pești din afară, am menționat mai devreme și din Germania am adus ciclide. Am găsit un producător care trimitea pui la prețuri rezonabile de F1. F1 la ciclide înseamnă pui din părinți care au fost prinși în lac. Puteam să cumpăr și pești direct prinși în lac, sălbatici. Nu am fost sigur pe mine că pot să cresc și să le ofer niște condiții de trai similare cu cele din lac. Am preferat să-mi aduc pui care nu mai au cerințele părinților. Calitatea apei poate diferi un pic de cea din lac. Fiecare crescător știe exact în ce parametri se poate crește peștele. În momentul în care ți-l trimite, cel puțin crescătorii serioși, eu am primit pentru ciclide, de exemplu, o listă cu toți parametrii de apă. Puii erau destul de mici pentru a avea niște prețuri decente. Am riscat puțin, am comandat 24 și am rămas cu 15. Cred că am făcut o listă noi cu ce mai aveam în acvariu. Dar la fel, a fost un efort tot în jurul a vreo 300 de euro. Atunci nu mă apucase febra beta, eram convins că ei vor fi singurii pe care îi voi aduce sau eventual în cazul în care trăiau și se dezvoltau să mai îmi aduc tot ciclide. Deja am populație mare, nu mai am renunțat. Am un plan, pentru că acvariile diferă ca dimensiune, am un plan să am toate acvariile de 5 litri minimum. Dar va trebui să-mi construiesc un stand special pentru a putea avea acces foarte ușor la ei, a-i hrăni, a le schimba apa și să nu fac toată experiența un calvar care ar descuraja creșterea peștilor. Are și cel mai mult decor, este și cel mai vechi și mi se pare foarte interesant cum doarme.
Se poziționează deasupra pietrei sau deasupra unei plante și pur și simplu își deschide aripioarele și stă nemișcat. Se vede că practic e inactiv. Și asta este un semn de atenționare pentru cei care aveți debitul prea mare la filtre. Deci asta e motivul pentru care ținem beta în apă stătătoare sau în apă unde avem un filtru cu pompă de aer sau un filtru cascadă, dar în niciun caz să nu băgați un filtru cu debit de 200 de litri pe oră într-un acvariu atât de micuț. O problemă atunci când punem frunze de catapa, încă sunt în căutarea unei rețete perfecte de a face ceai, este și a folosi în loc de frunza propriu-zisă, este că frunza acum este proaspătă, ea eliberează întâi tanini, dar pe măsură ce începe să se degradeze, particule foarte fine din ea vor cădea în apă și fundul acvariului va arăta foarte urât, foarte murdar. Frunza se va și scufunda în momentul respectiv. În teorie, ea va produce infuzori. Mie, sincer, personal, nu mi-a produs niciodată. Am avut o discuție cu cei pe tema asta. Am frunzele, cred că de o lună, puse, folosite. În teorie ar fi trebuit să dezvolte ceva infuzor sau ceva unicelulare bune pentru hrana puiilor. Mie nu mi s-a întâmplat acest lucru, acesta fiind și motivul pentru care, neavând o hrană corectă pentru puiet, nu am pus peștii să se reproducă. Dacă o să reușească, o să facem o filmare și Ciobi vă va prezenta pe canal cum am procedat, ce rezultate am avut și eventual când puii vor crește, dacă vor crește și ne vom descurca cu creșterea puiilor, ce pui am obținut, dacă vă plac și sperăm că da. Deci cam asta ar fi pentru acest episod. Îi mulțumim frumos lui Radu că ne-a alocat atât de mult timp din timpul lui și ne vedem în episodul următor. Salut! Salut!